Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de dragoste. Da? Sunt valabile și pentru cei singuri și pentru cei aflați într-o relație. Poți să alegi un număr pentru relația în care ești, asta dacă lucrurile nu prea mai funcționează, și poți să vezi și dacă ai șanse să cunoști pe altcineva. Da? Dacă ești confuz între două persoane, da? Poți să alegi un număr pentru o persoană, un număr pentru altă persoană. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roșie. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Hai să vedem, dragii mei, ce spune tarotul. Da? În dragoste, care e situația, problema, ce urmează să se întâmple, care e soluția, care e rezultatul final și surpriza. Bun, aici este un moment tare ciudat, e o luptă. Pentru unii parcă sunteți între două persoane sau sunteți printr-un triunghi amoros ceva. Da? Pentru că avem cavalerul de spade, pajul de spade, 6 de monede, judecata. Ca și cum cineva aici vrea să înțeleagă, da? Încotro să se împartă. Asta pentru cei singuri, uite, poate să fie și un moment în care poate ești foarte darnic cu partenerul sau parcă încerci să dăruiești foarte multe lucruri celorlalți și atunci e puțin complicat. Poate să mai fie aici, uite, pentru cei aflați într-o relație, un moment în care sunt niște discuții de la bani sau de la aprecierea pe care partenerul ți-o oferă. Da? Ți-o oferă. În momentul de față avem puterea și 3 de cupe, o legătură cu zodia Leu, dar ce văd aici este că e ca o luptă. Da? Fie este un moment în care întâlnești doar relații dintre astea care nu sunt serioase, fie în alte cazuri este un moment în care vrei să te bucuri de viață, vrei să trăiești din plin. Însă mai văd aici și o luptă, da? O luptă cu partenerul. Îți dorești foarte mult o relație, văd aici, da? Sau îți dorești foarte mult ca relația aceasta să devină stabilă, să devină frumoasă. Dar, repet, pentru unii se vede foarte intens această idee de indecizie sau chiar de triunghi amoros. Problema e magicianul. Problema e că cineva aici jonglează cu mai multe lucruri. Problema este că cineva fie minte, fie nu e foarte hotărât. Dacă ești o persoană singură, uite, poate e cazul să acționezi tu, da? Să iei inițiativă. De exemplu, dacă îți place cineva, poate e bine să mergi și tu, să vorbești cu omul respectiv, nu doar să aștepți să te caute. Problema aici mai poate ține și de o persoană manipulatoare. Da? Manipulatoare. Poate tu nu ești hotărât, asta pentru cei singuri, parcă nu ești hotărât, da? Nu știi exact ce vrei. Sau problema este că tinzi spre perfecțiune, da? Tinzi mereu să manipulezi ceva. Hai să vedem despre ce e vorba. Da. Parcă există o supărare aici, da? Privind privind o rutină care este fie în relație, fie pentru cei singuri, e ca și cum încă nu a apărut ce trebuie, da? Încă nu a apărut ce trebuie. Hai să vedem care este problema cu magicianul. Problema este că cineva e disperat, da, să facă tot. E ca și cum oferi unei persoane totul pe tavă. Sau, da, și probabil de asta nu se leagă ceva momentan, dar pentru cei aflați într-o relație poate este vorba despre faptul că cineva aici tot încearcă să amâne un anumit lucru, simt eu. Hai să vedem ce urmează. Wow, nebunul și 3 de bâte. Dragilor, cei singuri, apare dragostea la drum scurt, în viitorul apropiat. Cineva îți dă mesaj, îți scrie. E un moment în care zici, uite, m-am săturat să stau în casă, mă duc să mă plimb. Și fix atunci dai peste cineva pe stradă și apar vești bune. Pentru alții, cei aflați într-o relație, văd ca un fel de resetare privind un drum scurt sau privind o conversație. Soluția, pajul de bâte. Soluția este să faci lucrurile într-un stil nou. Uite, dacă ești o persoană singură, aici e clar, numărul 1, că, nu știu, tarotul zice că trebuie să te bucuri de viață, exact ca un adolescent, sau să flirtezi mai mult, să încerci să acționezi într-un mod nou, să cunoști oameni noi. Da?
să faci totul cu pasiune, asta e soluția. Iar într-o relație este vorba despre a acționa într-un mod nou, da? Despre a reaprinde flacăra aia într-o relație și despre a te bucura până la urmă și de distracția asta și de plăcerea asta, că sunt și astfel de momente într-o relație, nu-i doar seriozitate. Da? Hai să vedem nebunul, pentru că cei singuri aveți foarte mari șanse, repet, cineva să apară într-un drum scurt. Cei care sunteți într-o relație și lucrurile nu mai merg, mai se întâmplă un eveniment foarte, foarte rapid, care schimbă lucrurile radical, la 180 de grade. Uite, te ușurezi aici, da? Îți cresc aripi. Într-un loc scump, într-un loc bun, uite, cunoști pe cineva. Speranță. Căsătorie și bani. Deci, dragilor, aici parcă se dezleagă tot așa deodată numărul 1. Poate cunoști o nouă persoană care e stabilă material, care vrea ceva serios, a ajuns la un anumit nivel și acum vrea să se așeze undeva. Pentru alții poate să însemne și o veste tulburătoare, surprinzătoare, privind, nu știu, partenerul, da? Parcă omul ăsta vrea să se elibereze deodată, de undeva. Însă ce văd este, uite aici, fie o problemă legată de o femeie, o problemă de sănătate, pentru că mi-apare cartea soției și boala. Deci, poate e un moment în care zici, uite, gata, renunț la gândul ăsta de a mă căsători, renunț la gândul ăsta, uite, hai să mă bucur de moment și o să văd ce o să fie în continuare. Da? Pe de altă parte, văd aici o veste surprinzătoare privind o problemă de sănătate a cuiva și de aici lucrurile merg în altă direcție. Femeie matură și disperare și o persoană disperată. Bun. Pentru bărbați, într-un drum scurt, puteți să cunoașteți o femeie, dar este o femeie care fie s-a separat recent, s-a despărțit, a divorțat sau cum vreți voi, da? Fie aici este vorba despre faptul că, uite, mai ales cei singuri, parcă nu știu, cunoașteți pe cineva și persoana asta vă schimbă viața, pur și simplu. Dar sunt și niște minciuni pe care le aflați. Hai să vedem valetul de bâte. O femeie tânără, închisoare și noroc. Da? Unii e ca și cum soluția e să vă bucurați de viață, da? Să vă bucurați de ceea ce aveți, să vă cumpărați ce e frumos și să ieșiți din problema asta legată de vârstă. Fie este vorba despre o diferență de vârstă, fie este o idee de genul că nu mai e pentru vârsta mea, că nu mai... Nu e adevărat. Da? Nu e adevărat. Nu. Aici e clar. Trebuie să te bucuri de viață. Lasă vârsta, lasă... Nu există. Da? Rezultatul final e 8 de spade și 7 de spade. Rezultatul final e că cineva e pedepsit aici sau rezultatul final ține de faptul că parcă cineva se simte dezamăgit sau e mințit. Cineva are niște probleme aici în final. Da? E un blocaj aici privind un cadou. E ca și cum cineva suspină după o atenție, după o surpriză. Sau este o surpriză care blochează lucrurile. 7 de spade. Un bărbat și o reuniune. Aici, în final, nu știu, cineva trădează, cineva se întâlnește cu o persoană. Sau poate să fie cineva care încearcă să se apropie de tine într-un mod puțin viclean, e adevărat, dar na. Și surpriza, temperanța. Surpriza este că tu aici te vindești sau îți găsești liniștea, îți găsești pacea. Temperanța poate să însemne și o împăcare cu cineva din trecut, dar uite, pentru cei singuri, în sfârșit reușiți să vă vindecați, reușiți să vă eliberați. Reușiți să găsiți un echilibru, cei aflați într-o relație. O femeie și un inamic. Poate e cineva care e total diferit de tine. Da? Surpriza este că vei descoperi o față a acestei persoane care e total diferită de tine.
Și avem cartea soției. Da? Poate este un moment în care îți dai seama că propriul inamic ești tu în a avea o relație serioasă, în a avea o relație stabilă. Surpriza e că cineva aici se împarte, da? Uite, pentru cineva se împarte între două femei, două persoane, poate să fie și asta. Prietenul și casa. Surpriza, uite, ține de faptul că aici se găsește o soluție privind o mutare împreună, privind o relocare. Hai să vedem îngerii romantici ce zic, numărul 1. S-a mai întors o carte. Ei. Prima carte, foarte curând se va decide ceea ce tu vrei. Hopa, a venit pisica. Apoi avem, deci ceva de genul o să se întâmple, numărul 1. Ceva foarte șocant, da? Foarte brusc, foarte direct. În urma unei curiozități, uite, pisica a dat peste cărți. Deci, în urma unei curiozități, cineva va fi curios aici, va pune o întrebare și atunci se vor afla lucrurile. Eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Deci trebuie să ieși dintr-o închisoare, din niște gânduri. Uite, închisoarea asta poate să însemne, nu știu, și o gândire pe care o ai, un anumit tip de gândire. Hai. N-am ce să fac. Apoi avem atenție la steagurile roșii, da? Vezi că sunt niște semne care te atenționează. Și avem o nouă iubire, o nouă persoană care apare. Deci cei singuri e clar că poate să apară cineva, dar și pentru cei aflați într-o relație, cei care, știu eu, sunteți într-o situație complicată, ciudată cu partenerul. Da? Foarte interesant. E vorba de încredere aici, încredere în tine, încredere în cel de sus. Hai să vedem oracolul ăsta ce zice. Bun, un bărbat tânăr, o persoană căreia îi place să conducă mult, că e cineva care face sport. Avem comunicare, mesaje, apeluri telefonice și avem distracție, evenimente. Ei, aici, uite, poate surpriza este că poți să cunoști pe cineva la un eveniment, la o petrecere, undeva anume. Sau o invitație pe care o primești de la cineva. Da? Primești o invitație de la o persoană. Cineva care vrea să te invite undeva anume. Și avem aici o nouă iubire sau o nouă persoană. Foarte interesant. Deci aici, clar, sunt șanse. Iar dacă sunteți într-o relație, parcă o invitație la o distracție undeva anume, lucrurile, știu eu, merg în altă direcție. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uita că dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Te invit cu drag acolo și oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești cu drag. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Hai să vedem așadar ce mesaje are tarotul pentru tine în acest moment pe dragoste. Da? Care e situația, unde e blocajul, soluția, ce urmează să se întâmple, dar și rezultatul final și surpriza. Hai să vedem cum e cu dragostea. Numărul 2. Care e treaba cu dragostea? Ok. A început citirea, tare interesant, avem Marele Preot care s-a întors, deci aici o dorință mare de căsătorie, de relație serioasă. Unii poate sunteți deja într-o relație serioasă. 9 de cupe, faetonul și regina de spade. Ouleu, deci dacă ești o persoană singură, aici văd că, nu știu, parcă ai fost rănit în orgoliu, ceva s-a întâmplat și parcă ai pornit la război. E ca și cum ești gata să lupți, să faci orice pentru împlinirea ta, pentru sufletul tău.
Văd foarte puternic o legătură cu zodia Rac, Gemeni, Balanță și Vărsător. Regina de spade e foarte clară, deci aici ceva se clarifică. Dar pentru cupluri mai văd și o perioadă așa de răceală în care nu prea se comunică sau nu e cu pasiune. Apoi, în momentul de față avem 6 de monede, marele preot. Aștept inelul. Ce se întâmplă aici? Că e un cadou. Parcă e o hotărâre importantă legată de relația asta în acest moment. Poate ați hotărât să vă căsătoriți, poate ați hotărât să vă mutați împreună. În alte cazuri poate să fie un moment în care ai luat o hotărâre privind două persoane, două situații, însă eu văd aici foarte mult echilibru, e ca și cum fiecare are timpul său. Dacă ești o persoană singură, uite, este un moment în care parcă te rogi, meditezi, faci cursuri, faci de toate, numai să apară persoana respectivă. Problema e pajul de spade. Problema este că cineva e tare curios aici, da? Sau problema este o lipsă de curiozitate, poate fi și asta. Da? Cineva care nu-i curios. Sau problema aici ține de faptul că poate tu ești o persoană care vrea să experimenteze multe lucruri, vrea să cunoască multe lucruri, sau poate să fie, știu eu, o problemă legată și de faptul că ești foarte curios în legătură cu partenerul. Și acum știi cum e, că ce nu știi nu te doare. Da, hai să vedem. 6 de monede. Disperare și bani. Nu știu, cineva e disperat aici cu banii. Sau e cineva care nu se simte apreciat, nu se simte iubit. O speranță și un văduv. Da, aici e cineva care a trecut printr-o pierdere. Văd eu un bărbat matur sau, uite, poți să fii și tu. Și e ca și cum e complicat acum, da, să intre iarăși într-o relație. Ce mai văd, tot pentru numărul 2, uite, pentru cei singuri, parcă e un moment aici în care aveți speranța, da, că lucrurile vor fi din nou bune. E ca și cum aici văd pe cineva care e foarte darnic cu partenerul, dă bani sau face cadouri sau e foarte atent. Hai să vedem pajul de spade. Care e problema? Ok. Problema e că cineva, nu știu, fie are o problemă de sănătate, fie este vorba despre faptul că cineva nu dorește aici o mutare împreună sau nu dorește să petreceți timp împreună. Pentru cei singuri, mi s-a transmis o informație. Vedeți că problema e că nu ieșiți din casă sau problema e că nu comunicați, da? Pentru că văd aici o problemă. Da? Mai ales pentru femei. Dar pentru bărbați e ca și cum, nu știu, sunteți mult prea curioși sau poate este o lipsă de curiozitate, cine știe. Da? Poate problema este că cineva studiază prea mult o persoană, o situație, o învârte prea mult pe toate părțile. Să vedem în continuare magicianul și pajul de bâte ce urmează. Aici pentru cei singuri la fel, uite, sunt șanse să apară cineva, dar e ca și cum persoana asta, nu știu, vrea o aventură, vrea un flirt. Poate să fie și un moment în care ți iei viața în propriile mâini și te apuci și acționezi cumva într-un mod nou. Cei singuri, vedeți că apare cineva. Uite, a apărut diavolul. Deci aici e clar prea multă seriozitate. Prea multă seriozitate, prea multe discuții. Diavolul aici, ca și soluție, vorbește despre o legătură cu zodia Capricorn, dar și despre faptul că trebuie mai multă pasiune, trebuie mai multă atracție într-o relație, undeva anume. Poate e cazul să-ți învingi și tu anumite frici, anumite limitări. Hai să vedem, magicianul. Un cadou. În viitor aici, uite, dacă ești într-o relație, e ca și cum primești un cadou simbolic sau cineva te ajută cu ceva.
este o surpriză. Dacă ești o persoană singură, uite, este un moment în care te apuci și faci lucrurile diferit. Poate cunoști o persoană care e mai simplă. Un prieten, căsătorie, consolare și supărare. Ei, aici, uite, pentru cei singuri e ca și cum vă întâlniți cu un prieten și aveți o discuție și discuția aia vă ajută foarte mult. Pentru relații, la fel, parcă te duci și discuți cu cineva, fie cu partenerul, discutați sincer, fie este vorba despre ceva legat de o persoană din jurul vostru. Da? Și hai să vedem care e soluția cu diavolul aici. Soluția ține și de pasiune și de a trăi intens. Mesaje și furt, da? Poate aici soluția este să încerci să nu mai controlezi, nu știu, poate telefonul partenerului, poate este vorba despre a încerca aici, numărul 2, să nu încercați să vă mai, să mai controlați atât de mult ceea ce spuneți, să fiți sinceri, să fiți autentici, pentru că lucrul ăsta vă poate ajuta. În final avem regele de cupe și asul de monede, foarte frumos. Deci cei singuri, într-un viitor puțin mai îndepărtat, deci nu e acum, apare cineva. Da? Regele ăsta de cupe este o persoană foarte iubitoare, foarte blândă, este o persoană cu sufletul deschis, este o persoană răbdătoare, cineva care e foarte sensibil, este o persoană familistă, da? O persoană foarte liniștită, să știi. Unii puteți să aveți o legătură cu zodii de pământ, cu zodii de pământ, cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Poate și zodii de pământ, hai, dacă mi-a ieșit pe gură, poate pentru unii e valabil. Taur, Fecioară, Capricorn. Dar văd aici clar o șansă pe care regele ăsta de cupe ți-o oferă. Da? Pentru bărbați, simt aici că fie este vorba despre o transformare a voastră, fie este vorba despre un prieten, da, care vine și îți dă o șansă sau vine și îți dă un sfat. Cei aflați într-o relație, fie persoana asta se schimbă, fie e ca și cum mergeți cu regele de cupe la un terapeut sau la un psiholog undeva. Un bărbat, o femeie tânără, o casă. Bărbatul ăsta, uite, pentru femei poate fi o diferență de vârstă sau poate să fie o persoană foarte sigură pe ea și persoana asta chiar se gândește la o relație, se gândește să te invite acasă, se gândește să-ți facă poate cunoștință cu părinții. Deci e un moment fantastic. Poate să fie o persoană care lucrează de acasă sau poate să fie o persoană care lucrează pe zona medicală. Hai să vedem asul de monede. Îndrăgostitul și iubirea, ce frumos, dragilor. Da, deci aici sunt șanse să cunoști pe cineva. Ești o persoană îndrăgostită, e cineva care în momentul în care te cunoaște nu stă pe gânduri, da? Este o persoană care zice, uite, vreau ceva stabil, vreau ceva serios, în regatul meu e liniște, vreau să vii și tu aici, vreau să fim împreună, să fii regina mea de cupe, da? Poate să fie și asta. Dar aici e clar că în numărul 2, deci văd iubire. Că în relația cu partenerul în care ești, că vei cunoaște pe altcineva, nu știu să zic, dar oricum ar fi, aici sunt niște energii total diferite. Da? Eu aș merge pe ideea că e cineva cu totul și cu totul nou. E o persoană romantică, e cineva care face un gest romantic față de tine. Surpriza în toată povestea asta, cavalerul de bâte. Bun, cavalerul de bâte este aventura pură, da? Surpriza este pasiune, surpriza este că ceva se întâmplă aici foarte rapid, pentru că acest cavaler de bâte e foarte rapid, e entuziasmat, ăsta nu stă să se gândească, se aruncă așa cu capul înainte. Poate să însemne și o dragoste la prima vedere, da? V-ați întâlnit, v-ați plăcut și gata, într-o lună, două apar de toate. Wow, deci pentru femei e cineva aici care, cum să zic eu, deodată așa, nu știu, te vede și zice gata, vreau să fii soția mea, vreau să fim împreună, vreau să fie bine. Deci aici e clar, o să apară așa ceva.
Dar e cineva care deci, reacționează foarte, foarte dur, foarte, foarte dur. Da? Pentru cei aflați prin triunghiuri amoroase sau într-o relație în care lucrurile sunt destul de ciudate, fie tu ca femeie iei o hotărâre, da? Fie este o femeie aici, nu știu, care ia o hotărâre, reacționează ciudat, deci ceva îi se întâmplă, surpriza e uriașă. Poate e un prieten care îți face o cunoștință sau o prietenă. Da, hai să vedem ce zice și oracolul ăsta, numărul 2, că tare interesant aici. Numărul 2. E ceva care durează de mult timp și care e într-un blocaj, bineînțeles, poate este o relație la distanță, da? Poate e o situație care e blocată de foarte mult timp. Dacă e vorba de o relație, vedeți că aici e vorba de o relație karmică, da? Pe care, trebuie să o reparați sau trebuie să învățați ceva de acolo ca să vă eliberați, cum s-ar spune. Ceva știut, ceva văzut. Și mai avem un copil sau o persoană tânără, da? O persoană sinceră. Deci și pentru numărul 2, wow! Avem o nouă persoană, poate tu trebuie să alegi, uite că avem o nouă persoană, dar și o iubire din trecut și prietenie, da? Te cunoști pe cineva care e prieten sau deci cunoști o persoană care e prietenă sau care cunoaște un fost de-al tău sau o fostă iubire de-a ta, poate să fie și asta, dar și un moment în care poate să apară o nouă iubire și e ca și cum rămâi prieten sau prietenă cu persoana actuală. Este o persoană, uite, din nou, e un bărbat matur, poate e un bărbat spiritual, dar căruia îi place să și dețină controlul. Și ce avem o cină romantică, o întâlnire, un vin pe care îl bei cu cineva. Și e și cu bani, acum, nu știu, cu bani, cu sănătate sau îți vindeci sufletul. Cheamă-ți sufletul pereche. Rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te ajută fie să ajungi împreună cu persoana respectivă, fie să cunoști pe altcineva. Avem o nouă iubire, o nouă persoană, deci e clar aici că sunt șanse să apară cineva. Încredere, situația aceasta necesită încredere. Și mai avem faptul că parcă deja ai cunoscut această persoană potrivită, deja ai cunoscut pe cineva apropiat ție. Și avem așa, eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Deci poate să apară cineva care să te ajute, poate, să te eliberezi dintr-o situație toxică. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita că dacă dorești o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele. Te invit cu drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare.